Stefan El Shaarawy. Foarte bună intervenția lui Wojciech, are 6, însă a zice că e de urmărit Stefan El Shaarawy, care vine tare din urmă. 3 goluri până acum, o șansă, e gol! Mingea intră în poartă, e 1-1. Empoli restabilește în poartă, sau e vorba de un autogol. Mario Rui centrează și cu mâna Zukanovic marchează în proprie poartă după devierea lui, după ce Szczęsny a încercat să boxeze această minge. Iată, o boxează în față lui Zukanovic. Edin Dzeko e rezervă, a acuzat o stare febrilă și a fost lăsat pe margine. Trage Pjanic, însă o face destul de modest. Al doilea șut, e gol! Miralem Pjanic o readuce pe Roma în avantaj în minutul 2 pe Carlo Castellani. E 2-1, primul șut în zid. 1-1, în timp ce Fiorentina, după 1-1 cu Tottenham, în meciul tur, a pierdut pe White Hart Lane cu 3-0. Și revedem golul marcat de Miralem Pjanic. Aspirat deocamdată la statutul de titular. Salah pentru Perotti. El Shaarawy șutează. O minge blocată cu emoții. O acțiune foarte frumoasă. Un triunghi de pase finalizat de El Shaarawy. El Shaarawy pentru Lucadin. Mohamed Salah. Aici Salah șutează. Eroare a lui Skorupski. Gol! Stefan El Shaarawy face dubla, 3-1 în tricoul Romei. De la el pleacă faza, a stat rău Mario Rui, l-a ținut în joc pe Mohamed Salah, în timp ce coechipierii din defensivă au făcut pasul la offside. Aici zice că respinge rău Skorupski. Era o minge care nu avea cum să prindă cadrul porții, era ieșit la vreo 8 metri.